computare. Am aici un Flex care are niște ani buni. L-am folosit destul de mult, aproape intensiv. Ah, nu, hai să nu exagerăm, nu neapărat intensiv. Însă a început să scoată niște zgomote mai ciudate, ca un fel de scârțit. Și cred că are undeva pe la vreo 5 ani de zile și niciodată nu l-am desfăcut. Nu știu dacă se aude. Ați văzut, l-ați auzit. O să-l desfac, n-am făcut asta niciodată. Dar din câte știu, orice aparat care trebuie, care are un angrenaj, trebuie uns din când în când. Și pentru astfel de aparate cu angrenaje la turații mari și care se mai și încing, se folosește o vaselină specială grafitată. Și la angrenajele de la motocoasă, tot la fel se folosește. Nu am găsit, eu am căutat la tub mai mic așa, cu un cap subțire, însă nu am găsit decât așa, m-am grăbit. Și se pare că vânzătorul m-a păcălit puțin, a spus că o folosesc la un pistol ca acela de silicon, însă nu merge, pentru că ia uitați cum arată, deci acesta e capacul și n-aș avea cum să îl prind și abia aici se desface. În fine, este, pentru el trebuie un pistol special, pistol euro, cred, sau ceva de genul. În fine, deocamdată o să o folosesc așa cum este și o să iau cu o spatulă până când fac rost. Vaselina aceasta grafitată se folosește la temperaturi între, bine, depinde, sunt mai multe morci, însă aceasta Divinol merge între minus 35 de grade Celsius și până la 130 de grade Celsius. Deci nu folosiți orice fel de vaselină în interior pentru un flex sau bormașini, ci din acestea grafitate. Și cu cât temperatura maximă suportată este mai mare, cu atât este mai bine. Da, haideți să fac și eu o probă, să vedem dacă îl bag în priză. Înainte de a-l desface. Să vedem cum se aude, ca și zgomot. Și după ce o să-l ung, să pot face o comparație. Să-l desfacem. Aveți grijă să nu uitați în priză în timp ce umblați la el. În principiu, cam la câțiva ani ar trebui orice astfel de electrică
să fie gresată. Să nu uităm, aici este un semn, ca să știm că în același fel trebuie să-l montăm. Bun. Discul iarăși se pare că are o cătare până aici. Bun, deci știm cum să-l punem. Mai departe. Uitați cum arată interior. Da, pe axul acesta nici măcar nu mai este vaselină, nici în partea aceasta este mai gol, așa că mai mult ca sigur trebuie completat sau poate chiar schimbat. Nu știu exact cum este mai bine, dacă trebuie schimbată cu totul. Da, este un pic mai tare. Aici este chiar tare în zona aceasta. Probabil că ar fi bine să o schimb cu totul. Însă eu deocamdată doar o să completez și o să văd cum se comportă. Să folosesc o spatulă, că asta este în altă soluție. Aceasta este mult mai moale. Și probabil că știi, cea originală tot așa a fost. Să mai pun încă puțin. Ca să nu dea pe din afară.
că se învârte și totul în regulă. Ai un joc, dar foarte mic, probabil că este normal. Și acum să punem în loc cum a fost, adică așa. Sper că am pus suficientă vaselină. Strângem bine șuruburile. Merge mult mai greu acum. Nu se mai învârte așa ușor. Dar nu se mai aude nici scârțitul. Bun. Și acum să-i facem din nou o probă, să vedem cum se aude. Pare că a început din nou să se audă. Probabil că ar trebui să schimb cu totul. Vaselina. Dar deocamdată o să-l las așa. Și o să-l folosesc. Să vedem cum se comportă. Și probabil după aceea, dacă mi se pare că tot este zgomotos, o să îl curăț în interior și o să schimb toată vaselina. Cam asta este tot. Vă recomand, dacă aveți astfel de uscule, și sigur aveți, să le mai faceți câte o curățare din când în când și să le gresați. Le va prelungi durata de viață. Bun. Multă sănătate și spor la treabă vă doresc!